Hei, bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul meu. Eu mă numesc Natalia și astăzi vom croșeta ghetuțe pentru Moș Nicolae. Trebuie să ne pregătim din timp ca să fie gata pentru că copiii trebuie să se bucure. Am încercat să le fac cât de cât încăpătoare. Totuși, nu este bine pentru ei, dar, mă rog, odată în an avem voie. Să știți că încape chiar și o mandarină și un ou Kinder sunt destul de încăpătoare, zic eu că prea. Haideți să vă zic cât măsoară. Tălpița are 14 cm. Înălțime, de să-l măsor pe acesta, că tot am început cu el. Înălțime are 15 cm. Și aici ar avea vreo 6-7, vreo 6 cm ar avea. Deci este destul de încăpător. Pe acest roșu l-am lucrat cu alize cotton gold. Pe acesta l-am lucrat cu un fir de bumbac, bumbac 100% bumbac și croșetă pe ambele cu numărul 2. Am avut nevoie de un foarfece de cât. Și atât. Nu am cusut nimic. De cusut încă o să avem timp să coasem decorații sau până de Crăciun ne vin încă o grămadă de idei. Aici, ca idee, am pus un clopoțel care poate fi pus aici. Nu-i așa că arată mișto? Deci puteți să-l decorați nu doar cu chestii croșetate. Bine, este foarte original să, cum am început așa, să-l și terminăm. Dar eu aveam la îndemână acești clopoței, așa că arată superb. Atât, ne apucăm de treabă, spor să aveți. Am vrut pe acesta cu voi să-l fac cu tălpiță neagră, dar se va vedea prost la filmare, așa că voi începe cu verde. Îl voi face cu verde pe acesta. Precedentul eu l-am făcut cel de probă cu cotton gold. Este bine totul. Aici am făcut piciorușe duble neterminate, mi se par găurici. Așa că voi încerca acum doar cu bumbac și voi lucra. Cu bumbacul nu ar trebui să rămână găurici. Începem cu 21 de ochiuri de lanț. Eu fac nodurile cam mari, nu știu de ce, așa mă obișnuit să fac nodurile. Deci, 21 de ochiuri de lanț. Lucrați mai strâns primul rând ca să nu iasă găurici. Dintr-al doilea ochi facem o înmulțire. Nu în primul, ci într-al doilea facem două piciorușe scurte în același ochi. Asta înseamnă o înmulțire. Mai departe avem 18 piciorușe scurte. Aceste 18 piciorușe scurte vor fi la toate rândurile aproape. 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 piciorușe scurte. În ultimul ochi facem 4 piciorușe scurte. În ultimul ochi. Mai departe mergem pe cealaltă parte și facem iarăși 18 piciorușe scurte. Firul rămas să lucrez.
18 piciorușe scurte. Iar în ultimul ochi facem o înmulțire. 2 piciorușe scurte în ultimul ochi. Putem pune semnul deja. Rândul 1 s-a încheiat și am obținut 44 de piciorușe scurte. Punem un semn și continuăm. Rândul 2. Avem 2 înmulțiri. În primul ochi facem o înmulțire, 2 piciorușe scurte în același ochi, în al doilea ochi iarăși o înmulțire și avem 2 înmulțiri. Mai departe facem cele 18 piciorușe scurte. Piciorușe scurte. În cele 4 piciorușe scurte ce le-am lucrat într-un singur ochi, facem 4 înmulțiri. În fiecare următoarele 4 ochiuri facem câte 2 piciorușe scurte. O înmulțire, a doua înmulțire, a treia înmulțire și a patra înmulțire. În continuare facem cele 18 piciorușe scurte care am zis că se vor repeta la fiecare rând. 3, 4, 18. Până la semn mai am 2 ochiuri. Semnul meu este în ultimul ochi din rând. Așa. Ultimul ochi din rând și primul ochi din următorul rând. Și în următoarele 2 ochiuri facem 2 înmulțiri. În fiecare ochi câte 2 piciorușe scurte. Acesta a fost rândul 2 și s-a încheiat cu 52 de piciorușe scurte. Rândul 3. Începem cu un picioruș scurt și o înmulțire de 2 ori. Un picioruș scurt, o înmulțire. Un picioruș scurt, o înmulțire. Urmează cele 18 piciorușe scurte. Iar aici sus avem 4 secvențe de un picioruș scurt și o înmulțire. Imediat, așteptați un pic. Un picioruș scurt și o înmulțire, dar nu este picioruș scurt și o înmulțire, este un picioruș dublu neterminat și o înmulțire din piciorușe duble neterminate. Doar aici sus, unde am început noi cu 4 piciorușe duble, cu 4 înmulțiri următorul rând. E, această secvență e de aici până aici. Vom lucra de fiecare dată picioruș dublu neterminat. Deci urmează 4 secvențe de un picioruș dublu neterminat și o înmulțire. Iarăși din piciorul dublu neterminat. 1 și încă unul în același ochi. Vedeți, da? Un picioruș dublu neterminat și o înmulțire. A doua, un picioruș dublu neterminat, o înmulțire din picioruș dublu neterminat. Un picioruș dublu neterminat, o înmulțire din picioruș dublu neterminat. Continuăm. Ultima secvență, un picioruș dublu neterminat și o înmulțire, la fel, din picioruș dublu neterminat. În continuare, urmează cele 18 piciorușe scurte. 2, 3, 4, 18 piciorușe scurte. Așa. Iar acum două secvențe de un picioruș
scurt și înmulțire. Încă un picioruș scurt și înmulțire. Așa, rândul s-a încheiat. Deci, doar aici sus facem piciorușe duble neterminate. Aici sus. Jos mergem cu piciorușe scurte. Tot rândul, doar aici în vârf. Mergem cu piciorușe duble neterminate. Rândul 3 s-a încheiat cu 60 de piciorușe scurte. Rândul 4. Începem cu două piciorușe scurte și o înmulțire. Iarăși, două piciorușe scurte și o înmulțire. Urmează cele 18 piciorușe scurte. Patru secvențe de două piciorușe duble neterminate și o înmulțire. Un picioruș, al doilea picioruș dublu neterminat și o înmulțire. Două piciorușe duble neterminate și o înmulțire. Două piciorușe duble neterminate și o înmulțire. Și încă două piciorușe duble neterminate și o înmulțire. În continuare facem 18 piciorușe scurte. 18 și două secvențe de două piciorușe scurte și o înmulțire. 1, 2 și o înmulțire. Rândul s-a încheiat cu 68 de piciorușe scurte. Rândul 5. Mergem la fel în creștere, ca și până acum. Vă dați seama imediat, iar după asta veți putea să modificați ghetuța și să le faceți mai mici sau mai mari încă. Rândul 5, începem cu 3 piciorușe scurte și o înmulțire de 2 ori. 3 piciorușe scurte, o înmulțire. Iarăși, 3 piciorușe scurte, o înmulțire. Continuăm cu cele 18 piciorușe scurte. Urmează 4 secvențe de 3 piciorușe duble neterminate și o înmulțire. 1, 2, 3 și o înmulțire. De 4 ori. A treia oară, 3 piciorușe duble neterminate și o înmulțire. Și a patra oară, 1, 2, 3 și o înmulțire. Continuăm cu cele 18 piciorușe scurte. 18 și două secvențe de 3 piciorușe scurte și o înmulțire. 2, 3, o înmulțire. Unu, doi, trei
și o înmulțire. Rândul 5 s-a încheiat cu 76 de piciorușe scurte. Rândul 6. Urmează două secvențe de 4 piciorușe scurte și o înmulțire. 3. 4 piciorușe scurte, o înmulțire. 1. 2. 3, 4 piciorușe scurte, o înmulțire. De două ori am avut, da? În continuare facem cele 18 piciorușe scurte. 18 piciorușe scurte, 4 secvențe de 4 piciorușe duble și o înmulțire. 1, 2, 3, 4, o înmulțire. 1, 2, 3, 4, o înmulțire. 1, 2, 3, 4, o înmulțire. Și a patra secvență, 1, 2, 3, 4 și o înmulțire. Continuăm cu cele 18 piciorușe scurte. Piciorușe scurte și două secvențe de 4 piciorușe scurte și o înmulțire. 4 și o înmulțire. 3, 4 și a doua înmulțire. Două secvențe. Rândul s-a încheiat cu 84 de piciorușe scurte. Acum se adună 84 de piciorușe scurte. Rândul 7. Avem 5 piciorușe scurte și o înmulțire de 2 ori. 2, 3, 4, 5 piciorușe scurte și o înmulțire de 2 ori. Înmulțire. În continuare facem nu 18 piciorușe scurte, ci doar 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 piciorușe scurte am făcut. Mai departe, avem 5 piciorușe scurte și o înmulțire de 6 ori. 5 piciorușe duble neterminate și o înmulțire de 6 ori. Un picioruș dublu neterminat, al doilea picioruș dublu neterminat, al treilea, al patrulea, al cincilea. Și o înmulțire. Așa facem de 6 ori. Așa. Deci am făcut de 6 ori 5 piciorușe duble neterminate și o înmulțire de 6 ori.
Continuăm cu 12 piciorușe scurte. Iar până la capătul rândului mai avem 5, două secvențe de 5 piciorușe scurte și o înmulțire. Și 5 piciorușe scurte și o înmulțire de a doua oară. 5 și înmulțire. Rândul s-a încheiat, acesta a fost rândul 7 și s-a încheiat cu 94 de piciorușe scurte. Și ultimul rând cu înmulțire. Rândul 8, avem 6 piciorușe scurte și o înmulțire de 2 ori. 1, 2, 3, 4, 5, 6, și o înmulțire. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și o înmulțire de 2 ori, da? Facem 12 piciorușe scurte. 12 piciorușe scurte. Iar acum urmează cele 6 secvențe de 6 piciorușe duble neterminate și o înmulțire. 1, 2, 3, 4, 5, 6 piciorușe duble neterminate și o înmulțire. La fel din piciorușe duble neterminate. Așa. Avem de 6 ori, odată am făcut, încă de 5 ori repetat secvența. 6 piciorușe duble neterminate și o înmulțire. Urmează cele 12 piciorușe scurte. Și două secvențe de 6 piciorușe scurte și o înmulțire. O înmulțire odată. 6 și o înmulțire a doua oară. Deci acesta a fost rândul 8 și s-a încheiat cu 104 piciorușe scurte. Rândul 9. Lucrăm 104 piciorușe scurte pe bucla din spate. Dar până atunci trebuie să tăiem tălpița fix așa cum este. Băiatul meu m-a ajutat, mi-a distrus cartonul. Uitați-vă ce a făcut. Până caut eu altul, puteți folosi carton, dar nu așa găurit. Până găsesc eu carton, puteți căuta și voi sau puteți folosi căpăcelele de la iaurturi, căpăcelele de la înghețate, de plastic. Totuși, alea, cum să zic, o să reziste la spălat. Cartonul acesta la spălat nu va rezista și aranjați frumos pe carton și cu un pix îi desenați marginea, după care o tăieți și o păstrați. Vom avea nevoie de tălpiță puțin mai încolo, da? Ați înțeles ideea. Nu vă uitați la cartonul meu. Bun, acum facem rândul 9
cu 104 piciorușe scurte pe bucla din spate. Cine nu știe, cred că a înțeles. Bucla din spate, asta înseamnă că nu lucrăm tot ochiul întreg, ci doar bucla din spate, doar asta. Spor să aveți. Așa, rândul 9 l-am făcut cu 104 piciorușe scurte pe bucla din spate. Cartonașul, să nu uitați să vi-l tăiați, îl pregătiți, iar acum, de la rândul 10 până la rândul 16, avem 7 rânduri cu câte 104 piciorușe scurte. Facem aceste rânduri ca să fie cât mai înalt botoșelul încoace ghetuța, da? Să fie încăpătoare, să încapă multe dulciuri, vai de fundul lor. Zic și eu așa, că am zis că fac ghetuța cât mai mică, să le dau toată ghetuța cu bomboane, dar nici să nu intre multe. Dar e bine, pentru că să știți că încap chiar și mandarine în ea. Este destul de încăpătoare. Încape... Da, încap mandarine aici. Găsim noi cu ce să umplem, să fie și moșul împăcat și copiii cu dulciurile acestea. Bine, deci ne întâlnim la sfârșitul rândului 16. Urmează rândul 10, 11, 12, 13, 14, 15 și 16 cu câte 104 piciorușe scurte. Da, și ne întâlnim la rândul 17. Spor să aveți! Așa arată talpa după rândul 16. Eu mi-am pregătit cartonașul să fie pe mărime, doar că am să-l scot acum și le adaug când aproape termin cu scăderile, ca să nu ne încurce. Bine, rândul 17, începem cu 28 de piciorușe scurte. Mi-am pus și un semn la sfârșitul celor 28 de piciorușe scurte ca să mă pot verifica de la fiecare rând, pentru că câteva rânduri, cât durează scăderile, vom lucra cele 28 de piciorușe scurte la fiecare rând. După avem 6 secvențe de 6 piciorușe duble neterminate și o scădere. Mergem în descreștere acum. Deci 6 piciorușe duble neterminate. Da, și nu lucrați prea larg, pentru că o să rămână găurici apoi. Șase piciorușe duble neterminate și o scădere la fel din picioruș dublu neterminat, da? Găuricile nu ies prea mari. Uitați-vă, vă arăt la acesta. Am lucrat lejer, lejer de tot, ca din vârful patului, vă dați seama. Deci nu este nici prea urât, dar cred că ar fi mai drăguț dacă ar fi mai strânse. Eu am să încerc acum să lucrez mai strâmt, să vedem ce ne iese. Bine, 6 secvențe de 6 piciorușe duble neterminate și o scădere. Șase și o scădere. Așa. Am făcut de 2 ori, mai urmează încă de 4. 6 piciorușe duble neterminate și o scădere de 6 ori. După aceste 6 secvențe, iarăși îmi pun un semn, așa o să mă orientez toate rândurile cu scădere. Nu-i neapărat dacă nu vreți, mie eu cred că o să-mi fie mai ușor. Și până la finalul rândului rămânem cu 28 de piciorușe scurte, simple, da?
Bine, primul rând de scăderi s-a terminat. Rândul 17 s-a încheiat cu 98 de piciorușe scurte. Rândul 18 lucrăm simplu cu un rând din 98 de piciorușe simple, da? Toate piciorușele le facem simple, chiar și unde ajungem la această secvență. Un rând simplu cu 98 de piciorușe scurte. Rândul 19, iarăși începem cu 28 de piciorușe scurte. Șase secvențe de 5 piciorușe duble neterminate și o scădere. Doi, trei, patru, cinci piciorușe duble neterminate și o scădere de 6 ori. Cinci piciorușe duble neterminate și o scădere de 6 ori am făcut, iar până la finalul rândului mai avem 28 de piciorușe scurte. Rândul s-a încheiat cu 92 de piciorușe scurte. Rândul 20 îl lucrăm simplu cu 92 de piciorușe scurte rămase. Doar piciorușe simple facem, un rând întreg. Rândul 28. Iarăși începem rândul cu 21. Rândul 21, iarăși începem cu 28 de piciorușe scurte. Șase secvențe de 4 piciorușe duble neterminate și o scădere. 2, 3, 4 piciorușe duble neterminate și o scădere de 6 ori. Iar până la finalul rândului mai avem 28 de piciorușe scurte. Rândul se închide cu 86 de piciorușe. Rândul 22, lucrăm un rând simplu cu cele 86 de piciorușe rămase. Rândul 23, începem iarăși cu 28 de piciorușe scurte. Șase secvențe de 3 piciorușe duble neterminate și o scădere. 1, 2, 3 piciorușe duble neterminate și o scădere, la fel de picioruș dublu neterminat, de 6 ori. Așa, rândul 23, 28 de piciorușe scurte, 3 piciorușe duble neterminate și o scădere de 6 ori, iar până la finalul rândului mai avem 28 de piciorușe scurte. Rândul se închide cu 80 de piciorușe scurte, iar rândul 24 lucrăm iarăși simplu un rând cu 80 de piciorușe scurte. Din când în când mai puneți tălpița și vedeți dacă o puneți și o lăsați sau dacă mai rabdă câteva rânduri. Important e când o băgați să nu se îndoaie. La asta mă refer. Așa. Oricum cu tălpița e mai greu de lucrat, nu mai este așa de ușor, așa că o lăsăm pentru mai la urmă. Hai că și ia forma încă. E ușor de băgat cartonul, așa că mai lucrez fără el cât se poate. Rândul 25, începem cu 28 de piciorușe scurte. Șase secvențe de 2 piciorușe duble și o scădere. 1, 2,
și o scădere. Hai să cântăm. Deci două piciorușe duble neterminate și o scădere de 6 ori. Iar până la finalul rândului mai avem 28 de piciorușe scurte. Rândul se închide cu 74 de piciorușe scurte, iar rândul 26 îl lucrăm simplu cu cele 74 de piciorușe scurte rămase. Rândul 27 începem cu 28 de piciorușe scurte. Șase secvențe de un picioruș dublu neterminat și o scădere de 6 ori. Tu ce faci aici? Piticule? Mai vin din când în când să mă viziteze. Un picioruș dublu neterminat și o scădere de 6 ori. Iar până la finalul rândului mai avem 28 de piciorușe scurte. Următorul rând numai... Vincențiu, te rog să încetezi. Până la sfârșitul rândului mai avem 28 de piciorușe scurte, iar următorul rând nu îl mai lucrăm. De la următorul rând nu mai lucrăm piciorușe scurte. Cum făceam până acum, un rând cu scăderi, un rând cu piciorușe scurte. De acum încolo, toate rândurile vor fi doar cu scăderi. Mai avem câteva. Deci facem 28 de piciorușe scurte până la finalul rândului și rândul 27, adică acesta, se închide cu 68 de piciorușe scurte. Băiatul meu conduce, nu vă speriați. Și conduce toată casa. Rândul 28, iarăși începem cu 28 de piciorușe scurte. Mai departe, urmează 6 scăderi din piciorușe duble neterminate. Vrei biscuite? Hai că mergem să-ți dau. Deci 6 scăderi din piciorușe duble neterminate. 6 scăderi am făcut. Cred că deja e momentul să punem tălpița. Mă scuzați de biscuiții noștri cu unt. Are și copilul dorințele lui. Mai am încă o oră până la ora de amiază și scap. 2 ore sunt. Am liniște de ei. Așa, 6 scăderi, iar până la finalul rândului ne mai rămân 28 de piciorușe scurte. Iar rândul se închide cu 62 de piciorușe. Am zis că aici lucrăm mai strâns. Eu o să am lucrat mai strâns ca precedenta ghetuță. Rândul 29, avem 25 de piciorușe scurte, nu mai avem 28, avem 25 de piciorușe scurte. Acum facem iarăși 6 scăderi din piciorușe duble neterminate.
E un pic mai greu aici, dar totuși continuați să lucrați strâns. Șase scăderi. Iar până la finalul rândului rămânem cu 25 de piciorușe scurte. Rândul 30, începem cu 22 de piciorușe scurte. 22, acesta este ultimul rând cu scăderi în sfârșit. 22 de piciorușe scurte. 22 de piciorușe scurte, iarăși 6 scăderi din piciorușe duble neterminate. La fel de strânse. Este greu, dar nu imposibil. Unu. Doi. Facem 6, da? 6, iar până la finalul rândului mai avem încă 22 de piciorușe scurte. Și zic eu că de data aceasta nu mi-au mai ieșit atâtea găurici. Dacă m-am străduit un pic mai bine, nu cad din vârful patului. Așa, acum chiar nu mai am găurici. Sunt mândră de mine. Ah, laudă-mă gură. Așa, terminăm rândul cu cele 22 de piciorușe scurte. Iar rândul la final trebuie să aveți 50 de piciorușe pe rând. Bine, rândul 30 s-a încheiat cu 50 de piciorușe scurte, iar acum rândul 31, 32, 33, 34, 35 și 36 lucrăm simplu 6 rânduri cu câte 50 de piciorușe scurte. Spor la treabă să aveți! Așa, am terminat cele 6 rânduri cu câte 50 de piciorușe scurte. Rândul 37. La rândul 37 trebuie să schimbăm culoarea, așa că ultimul ochi îl desfacem pentru jumătate și punem culoare alb. Acest verde nu-l tai, am să-l las în spate, că vom face o margine cu el. Așa, am luat firul alb și fac două ochiuri de lanț. 1, 2. Mai departe, firul verde îl las în față, alb îl voi lucra, iau jeteu și pe buclele din spate fac un rând cu piciorușe duble pe bucla din spate. 50 de piciorușe duble. Doar pe bucla din spate. Am mai rămas eu și ceasul în casă. Restul toți dorm. Și presupun că ceasul acesta se aude tare. Mergem așa până la finalul rândului. Am ajuns la finalul rândului, iar așa veți face la fiecare început, sfârșit de rând mai departe. Noi aici am făcut două ochiuri de lanț. 1, 2. Al doilea ochi este fix în primul picioruș. Ca să vă arăt, să știți pentru mai departe. Uitați-vă, aceste două ochiuri de lanț au fost alea de ridicare. Facem piciorușa alunecat în al doilea ochi, asta înseamnă că fix în primul picioruș. Uitați-vă aici. Se vede, da? Aici facem piciorușa alunecat.
Înseamnă că luăm această buclă, intrăm în picioruș, în ochiul din picioruș și facem piciorușa alunecat. Gata. Rândul s-a încheiat. Acum, iarăși facem două ochiuri de lanț, luăm jeteu și lucrăm în modelul relief. Adică, luăm ochiurile așa. Odată din față luăm și lucrăm odată în spate, prin spate. Acum luăm ochiul, piciorușul din față. Acum luăm piciorușul din spate. Odată îl luăm piciorușul prin față. Apoi prin spate. Sper că se vede, sper că înțelegeți. Tot piciorușe duble facem, dar luăm piciorul, nu mai luăm ochiul. Hai că a apărut și firul acesta rămas. Stai acolo. Acum, iarăși luăm prin față, apoi prin spate. Sper că ați înțeles și așa mergem până la final. Iese ceva aproximativ cu un elastic. Acest model se numește relief, într-un fel, dar presupun că are și mai multe denumiri. Uitați, vă obținem așa ceva. Și chiar este un pic elastic. Mergem până la capătul rândului la fel. Am ajuns la finalul rândului și aici fac la fel. Acestea sunt ale două ochiuri de lanț, iar piciorușul alunecat facem în picioruș. Unul în al doilea ochi, da? 1, 2 și reiese că e în ochiul de pe picioruș. Uitați-vă aici. Facem iarăși piciorușul alunecat, două ochiuri de lanț și continuăm la fel. Deci, rândul cu piciorușe duble, primul, lucrat pe bucla din spate, a fost rândul 37. Noi am făcut rândul 38. Acum urmează rândul 39, 40, 41, 42, 43, 44. Aceste cu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, avem 7 rânduri de făcut, minus 1 ce l-am făcut deja, încă 6. Deci 7 rânduri sunt în total în modelul acesta relief, în elasticul acesta. Da, 7 rânduri, încă 6 de aici încolo. Doar așa vom merge. Mai departe am luat două ochiuri de lanț, iar acum mergem așa cum sunt, așa le facem. Care este a fost lucrat pe față? Luăm jeteu și lucrăm pe față. De acum încolo va fi mai ușor. Primul rând a fost mai greu. Cel care a fost lucrat pe spate, la fel, îl lucrăm pe spate. Pe față. Pe spate. Pe față. Și tot așa. Acesta este al doilea rând relief.
Deci mai avem încă 6 cu acesta. În total trebuie să fie 7. 2, al doilea l-am început și ne întâlnim la sfârșitul rândului 44. Nu uitați începutul și sfârșitul. Începem cu 2 ochiuri de lanț și facem piciorușa alunecat în primul picioruș, adică între al doilea ochi de lanț cu care am început. Am finisat cele 7 rânduri. Așa arată. Iar acum, acesta a fost rândul 44, iar rândul 45 îl facem simplu cu 50 de piciorușe scurte. Simple, da? Să fie ca o margine. Doar piciorușe scurte de la început până la sfârșit. Am ajuns la sfârșitul rândului, iar la sfârșit, cine vrea poate să facă această agățătoare. Da? Eu zic că va prinde bine după ce o vom folosi cu pentru ce ne trebuie ea nouă. După ce o golim de dulciuri, o vom agăța. Așa că fac 1, 2, 3, 4, 5, 6... Sau depinde cât de lungă o vreți. 6, 7, 8. Voi face 8 și unul peste un ochi voi face picioruș alunecat. Ah. Eu am făcut 8 piciorușe. 8 ochiuri de lanț peste un ochi o voi fac piciorul și alunecat. Așa. În următorul ochi mai fac un piciorul și alunecat. După mă întorc. Și fac piciorul și alunecate pe aceste 8 ochiuri de lanț, 8 piciorușe alunecate. Și 8. Mai departe fac un picioruș alunecat în ochi, pot să mai fac încă unul, iar acum îmi tai firul. Și l-ascund. Îl ascund la fel prin piciorușe alunecate. Sau puteți să luați în ac firul și să coaseți. Eu fac piciorușe alunecate. Cam așa. Mi-au dispărut toate foarfecele. La mine foarfecele dispar pentru că eu le ascund de copii de fiecare dată și așa le ascund că nu le mai găsesc, dar bine că am rezervă. Așa, am făcut și o agățătoare. E bine. Acest fir l-am lăsat pentru a face un rând de piciorușe scurte cu verde. Un rând simplu. Cu piciorușe scurte vom face aici, după care tăiem firul. Bine, aici știți ce aveți de făcut. Iar jos avem de făcut la fel. Pe buclele rămase, un rând de piciorușe scurte. Acum decideți voi. Vreți să faceți cu alb, vreți să faceți cu negru. Ideea mi se pare foarte bună și cu o culoare și cu alta. Dar eu cred că cu alb ar fi mai finuț. Cu
toate că când am început să fac ghetuța, ziceam că fac talpa neagră. Apoi mi-am dat seama că dacă voi face cu negru, nu veți vedea voi tutorialul, va fi dezastru. El și așa nu sunt sigură că se vede tot, dar cu negru nici atât, așa că am trecut totul pe verde. Deci avem de făcut un rând de piciorușe scurte aici și aici. Încă ceva să vă zic, când faceți marginea aceasta, nu lucrați așa. Stați să vă arăt, ca să nu iasă că lucrăm pe dos. Nu lucrați în această poziție, da? Dar întoarceți ghetuța invers. Și lucrați în acest mod. Pentru a ieși ochiurile pe față. Știți că mie nu prea vine bine aici, dar ați înțeles ideea, da? Deci nu lucrați așa, dar invers, întoarceți papucelul și așa croșetați. Și cam așa mi-a ieșit mie marginea jos la ghetuță. Cred că ar fi mers și cu negru totuși. Dar ghetuțe voi mai face încă, așa că am timp să probez toate culorile. Îmi doresc mai multe să fac. Trebuie să ne pregătim, nu? Așadar, atât pentru astăzi. Nu o decorăm. Fiecare o să decoreze așa cum își dorește. Putem lipi fulguți, fulgi de nea, putem lipi orice. O fundă frumoasă, un clopoțel, tot ce vă doriți le puteți coase, lipi, atașa de ghetuță. Important este că ghetuțele sunt gata să le umplem. Până la urmă, pline să fie. Spor la treabă vă doresc și aștept ghetuțele toate pe grup. O zi plăcută să aveți! La revedere!